știu dacă auziți, dar plouă. N-am mai avut ploaie de... Nici nu mai țin minte. Parcă nici nu zici că locuim în Marea Britanie. Bună seara! Astăzi este marți și, deși azi am încheiat vlogul precedent, am zis hai să-l încep din seara asta pe acesta pe care îl vedeți acum, pentru că vreau să-mi aplic o mască și voiam să vă arăt ce mască. Este vorba despre Soap & Glory Clay Mask. Este o mască cu argilă pe care, sincer, n-am folosit-o decât de vreo 2 sau 3 ori, dar, sincer, am văzut rezultate cu ea și... Ups! Îi scăpasem capacul. Și, sincer, e o mască destul de... spornică, deși nu-mi place cuvântul ăsta, dar în ideea că folosești de multe ori din ea, are 50 de mililitri. Chiar e foarte bună, doar că de data asta aș vrea să încerc să o aplic într-un strat mai subțirel, pentru că de fiecare dată când am folosit-o, nu reușesc să se usuce complet. Și tind să cred că asta e din cauza că puneam eu într-un strat mult, mult prea gros, dar hai că de data asta încerc să o pun într-un strat mai subțirel. Are miros așa, parcă de titri, de arborele de ceai. Și oferă așa o senzație foarte răcoritoare pe față. Îmi place mult, mult de tot și cred că și atunci când o să o termin, o să o recumpăr, pentru că are și un preț destul de accesibil. Nici nu mai știu cât am dat pe ea. Vreo 7-8 lire? Oare? Cam atât cred că am dat. Și v-am zis, o folosesc deja, asta e a treia oară și încă mai are mai mult de jumătate în acest tub. Și trebuie să stau cu ea între 10 și 20 de minute, în speranța că de data asta o să se usuce ceva mai bine. Hai că mai pun puțin aici, că mi se pare că nu-i destul. Așa fac de fiecare dată, tot pun, crezând că nu-i destul și ajung să am prea mult produs. Oricum, pe mine cel mai mult mă interesează să... îmi curățe tenul, mai ales în zona asta, te că aici e cel mai încărcat tenul. Și cam atât, mâine trebuie neapărat să mă și pensez, pentru că e musai. Și mâine, tot mâine, aș vrea să fac și curățenie prin dulapul unde am hainele de casă și prin geci, cred că aș vrea să fac curat, că am câteva geci la care știu sigur că vreau să renunț. Dar, asta facem mâine. Nici nu pot să vă explic cât de bine am dormit astă noapte, pentru că a fost răcoare, am putut să mă îmbelesc și eu și să fiu acolo, nu știu, cozy și cocoloșită sub pătură, deci, Doamne, n-am mai dormit bine, atât de bine de vreo 2 săptămâni, pentru că în perioada asta cât a fost cald, efectiv nu puteam să dorm, mă trezeam din oră în oră pentru că mi-era prea cald, mă foiam de pe parte pe alta, simțeam că patul este ca o plită și că e foarte cald, deci nu puteam. Bun, ce vreau să fac astăzi este să fac curat în acest dulap pe care l-am lângă mine aici, în care în principiu avem hainele de casă, atât ale mele cât și ale lui Adi, lingerie intimă și șosete. Cred că o să fac momentan doar la haine și poate și la șosete. La lingerie intimă mai făcusem curat în urmă cu câteva luni și nu cred că e nimic de aruncat de acolo. Dar trebuie în hainele de casă să mă bag pentru că e cumplit. Nici nu se mai închid bine sertarele astea de câte sunt acolo și multe nici măcar nu sunt purtate, așa că trebuie să zboare imediat. După care aș vrea să fac curat și pe hol în debaraua în care am o parte din geci și știu sigur că de acolo vreau să arunc cel puțin vreo 2. Când zic arunc, nu vă gândiți că le arunc la gunoi, le duc la reciclat, fie le duc la reciclat, de fapt, fie le duc în containere de-astea pentru donații. Și depinde care mi se în cale. De obicei pun pungile în portbagaj și când mi iese unul în cale, le dau acolo. Da, și cam asta vreau să fac, dar înainte de toate vreau să vă vorbesc de rău despre un produs. Este vorba despre acest ulei de păr de la Avon. Advanced Techniques Treatment Serum Infused with Argan Oil. Treaba e că eu pe acesta îl comandasem și am și uitat de el. Îl comandasem nici nu știu când. Nu mai știu de când îl am, dar îl uitasem printr-un sertar unde mai țin eu produse neîncepute. Și pentru că mi-am terminat ambele uleiuri de păr pe care le aveam și le foloseam și îmi plăceau foarte mult, am zis hai să-l folosesc pe ăsta. Acum treaba e că eu, mai de mult, aveam un ulei de păr preferat de la Avon care era în aceeași sticluță, doar că eticheta era verde și uleiul alb. Acela mi se părea
nu știu, unul dintre cele mai bune uleiuri de păr, de buget, foarte, foarte bun. Deci era așa, light, pe păr nu încărca părul, îl făcea să nu mai fie frizat, chiar îmi plăcea. Doar că nu l-am găsit și l-am luat pe acesta. Pe ăsta știu că l-am mai folosit, dar nu mai știu ce părere aveam de el. Și l-am folosit de când l-am luat acum, de vreo 3 ori și de fiecare dată a fost dezastru. L-am folosit de fiecare dată seara și prima dată am pus o cantitate generoasă pentru că eu, în general, având un păr uscat, pun ulei destul de mult seara și până a doua zi nici nu arată că m-am dat cu ulei, atât de uscat este părul meu. Și am pus o cantitate, să zic vreo 4-5 pompițe și a doua zi zici că eram nespălată de 5 ani. Atât de rău, plus că nici măcar nu l-am urcat până la rădăcină, de obicei îl dau doar pe lungime. A fost groaznic, am zis că ok, poate am pus eu prea mult, poate, na, ăsta fiind poate mai gros, am pus eu prea mult și atunci, na, a fost greșeala mea. A doua oară am pus mai puțin, la fel. Aseară m-am dat cu el și am pus 2 pompițe, la fel. Deci este un ulei atât de nașpa și nu pot să zic că simt că face nimic pentru părul meu, e doar mai uleios și atât, nu se simte hidratat, vârfurile în continuare se simt uscate. Adică, și dacă mi-aduc eu bine aminte, ăsta mirosea altfel. Ăsta acum mirosea așa fructat, dar înainte parcă mirosea cu totul altfel. Și tind să cred că i-au schimbat formula, cum s-a întâmplat cu multe produse, dar nu. Trebuie, nu știu ce să fac cu el. Poate să-l folosesc pe post de ulei înainte să mă spăl, cum folosesc uleiul de cocos, nici nu știu. Ce să fac cu el, că totuși am dat banii pe el și n-aș vrea să-l arunc, dar nu e bun deloc. Hai să vă arăt uleiurile pe care le-am avut. Bun, deci acestea sunt cele 2 uleiuri pe care le-am terminat. În ăsta mai am de o utilizare și gata. Îl am în primul rând pe acesta de la Vela Oil Reflections, care mi-a plăcut extrem de mult. E foarte, foarte, foarte bun și cred că pe ăsta o să-l și recumpăr, pentru că, sincer, din tot ce am folosit, ăsta mi-a plăcut cel mai mult. Și l-am mai avut și pe acesta de la Schwarzkopf, Bonacure Hair Therapy Oil Miracle. Așa arată. Și ăsta mi-a plăcut, dar nu la fel de mult ca cel de la Vela. Da, m-am zis, trebuie să-l mai folosesc și pe ăsta odată și apoi să arunc recipientele, dar ăsta, nu știu, pentru părul meu mi se pare că mi s-a potrivit cel mai bine. Inițial am zis că nu aș vrea să-l mai recumpăr pentru că mă cam plictisesem de miros, dar sincer pot să trec peste partea cu mirosul atâta timp cât părul meu arată bine. Bun, gata cu vorbărea aia, mă apuc și eu de sortat hainele și o să vă pun aici pe fast forward și vă arăt la final, eventual, cât am reușit să scot din dulap. Am aruncat foarte multe din ele, dar cred că s-a strâns de o pungă. N-am să mai trec prin fiecare din ele, pentru că efectiv sunt haine de casă. Dar ce vreau să vă arăt, sunt niște tricouri pe care le luasem acum vreo 2 ani, cred, de pe AliExpress. Și uitați, uitați ce poză are. Foarte mult îmi place tricoul ăsta, problema e materialul, care este atât de sintetic, încât oricât de răcoare ar fi, tu tot te încingi în el și nu poți să-l port. La fel și acesta, că sunt 3 în total, cu fetițele Powerpuff. Acesta venise cu defect din prima. Era crăpată imaginea aici. Și îl mai am și pe acesta, cu Tom, din Tom și Jerry. Păcat de materiale, dar na, fiind de pe AliExpress, era de așteptat. Bun, iau o mică pauză pentru că m-am cam încălzit, trebuie să deschid geamurile, eu le închisesem pentru că se aude gălăgie de la vecini. O să le deschid un pic să se răcorească și apoi o să mă duc la debara acolo să văd ce arunc din geci. Am fost la debaraua de pe hol și mi-am dat seama că doar o singură geacă vreau să dau de acolo și anume asta. Mama, când o să vadă că dau geaca asta, o să fie foarte, foarte fericită pentru că ei nu îi plăcea deloc. Mie mi-a plăcut geaca asta foarte mult. O luasem de la Primark și îmi plăcea că avea aerul ăsta așa de 80s, când, nu știu, tinerii mergeau undeva la munte cu geci de genul și cu bocanci dintre aceea de culoarea muștarului. Exact așa o și purtasem, nu știu, v-am zis, mie mi-a plăcut foarte mult. Problema cu ea e că
Blănița asta de aici era albă cândva. Stați să vă arăt. Ea a fost albă, doar că s-a pătat de la fond de ten și indiferent cât am spălat-o, deci nu se mai lua la spălat și s-a pătat. O lăsăm de la Primark, cred, dacă mi-aduc bine aminte. Dar a venit vremea să o dau. O mai purtam așa prin curte, dar nu, ocupă spațiul degeaba. Bun, cam atât momentan. Stai să vă ridic un pic. O să aduc o pungă, să pun toate hainele astea într-o pungă și apoi să o duc în portbagaj. Și vedem ce mai facem. Hai că sunt pusă rău pe lucrurile din casă. Am găsit în debara această cutie de care uitasem, în care am eșarfe, fesuri, pălării. Bine, evident că asta nu aș purta-o cu părul prins. Asta e de la Primark, cred că. Singura pălăria mea de genul ăsta, clar o păstrez. Uite, voiam să vă arăt de la bunica mea un fular de ăsta așa foarte frumos, îl port ca un șal. Și cred că are ceva influențe rusești sau cred că de prin zona aia. Imită oricum, e frumos tare, nu o să-l arunc niciodată. Și tot de la ea mai am un șal foarte, foarte frumos, care este aici și arată așa. E din lână naturală, e superb, e superb. Astea cred că ar trebui să le pun eu într-un alt loc, să fie mai protejate, să nu stea aici cu toate la un loc, să se, nu știu, prăfuiască. Da, o să le dau deoparte pe astea două și o să le pun într-un loc mai sigur. Hai să vedem ce mai avem pe aici. O, eșarfa asta, asta e veche rău, are aproape 10 ani, dar face în curând 10 ani. O am din primul an de facultate, o primisem cadou de la niște colegi cu care ne înțelegeam noi bine în perioada aceea. Dar cred că i-a venit timpul, că s-a scămoșat, s-a făcut urâtă. Nu, pe asta o dau, o pun aici în săculeț. Cred că ar trebui să vărs această. Da. O, am o pelerină de ploaie. Deci, pelerina asta de ploaie o primisem. Eu prin 2010 participasem la un concurs de Miss, Miss Teenager Romania. Aveam 16 ani pe atunci și printre sponsori era și Apanova, care ne dăduseră câte o pelerină de ploaie. Și am și uitat că o am. Asta cred că ar trebui să o pun la fel în altă parte. Asta e o glugă de-a lui Adi, de la un plover pe care nici nu cred că îl mai are. Așa că merge la gunoi. Mănuși! Astea o să ne trebuiască la iarnă. Dar se le pun deocamdată separat. Astea sunt ale lui Adi, cred. Aba nu, sunt ale mele. Nu, nu, sunt ale mele. Mi se păreau mie mari și avem impresia că sunt ale lui Adi, dar sunt ale mele. Astea sunt ale lui Adi, cred. Da. Așa cred. Astea sunt ale lui. Și mai am aici o pereche de mănuși super, super finuțe. Astea nici nu știu că oare de la mama le-am. Nu mai știu. Dar îmi plac la nebunie mănușile de piele. Singura problemă cu mine e atunci când port mănuși e că nu pot să-mi folosesc telefonul și mă enervează să stau să le scot, să le pun, dar dacă într-adevăr e frig, atunci le port, vă dați seama. Ce să încep? Am aici o eșarfă. Asta e, ar fi mișto de asta de purtat așa. Bine, nu așa, că arăt ca o băbuță. Dar nu știu. Ia să le mai am aici o eșarfă de asta micuță cu... da, mă, astea ar merge la păr. Să le pun cumva. Ia să le dau deoparte și pastea. Uite, și mai am încă una aici. Da. Am și uitat de astfel de eșarfe. Punguța asta, săraca, nu știu dacă v-am mai arătat-o, dar asta era din Grecia și era o pungă de mărime normală, dintre aceea de pânză, de la Lidl. Și am băgat-o la uscător fără să-mi dau seama și atâta a rămas. Da, uite, în asta aș putea, mă gândeam să o arunc, dar cred că în asta aș putea să pun eșarfele astea de la bunica mea ca să fie protejate. Să nu se prăfuiască. Perfect stau aici. Dar parcă începe să se mai mărească ca volum, totuși că era mai mică. Bine, nu o să mai ajungă niciodată la forma inițială pe care o avea. Un fes, ăsta merge aici în cutie. Alt fes. Și o mamă, uită de șapca asta. E... tot de la Primark, da. Dar e de
imitație de piele. Trebuie să o pun la șepci, că șepcile le am în cu tot o altă parte. Încă o pereche de mănuși, două. Nu, o pereche de mănuși jumate, că una lipsește, nu știu pe unde e. O să le pun aici la mănuși. Asta e fularul lui Adi. Hai că fac colecția de fulare și de fesuri. Încă un fular de lui Adi. Uite, și-am găsit și cealaltă jumătate de mănușă. Astea sunt mănuși de alea, cred că, da, pe care poți să le folosești la telefon, că au capetele astea mai închise. Ah, căciula asta o ador. E superbă și pentru frig. Și atât de pufoasă, iar pentru frig este genială. De unde este? Charcoal Rose. Nu știu ce firmă e asta, dar îmi place la nebunie. Clar, o păstrez pe asta. Și are și Adi una. Am avut și eu de-asta una albă. Mai de mult, astea sunt pentru friguri de la extreme din România. Fularul ăsta... Ăsta îl dau, că ăsta nu... Nu mai merge. Încă o eșarfă. Și fularul ăsta îmi place mult de tot. Cred că de la mama l-am. E super, super drăguț. Și o eșarfă asemănătoare cum era cea verde, doar că asta e galbenă și într-o stare mult, mult mai bună. Asta rămâne. Și încă una albastră cu floricele. Mi-am dat seama că eu nu prea mai port fulare și eșarfe. Nu știu de ce, dar poate că ar trebui. A, și fesul ăsta, da, cred că o să-l dau și poate o să-mi fac altul. El era simplu și am atașat eu ștrasurile astea, doar că multe dintre ele s-au dezlipit și a rămas doar baza aia. Dar nu, ăsta îl dau și o să-mi fac eu altul, o să cumpăr un fes simplu și o să-l fac eu cum trebuie. E, hai că din astea n-am aruncat foarte multe. O să pun și mănușile aici până la urmă deasupra. Dar oricum, e bine că măcar nu mai dă pe afară cutia. Ne-am hotărât să mergem să facem cumpărăturile săptămânale. Cred că o să mergem la Lidl. Inițial ne gândeam să apelăm la un serviciu de ăsta, cum e Bringo la noi în țară, să ne aducă cumpărăturile acasă. Dar până la urmă ne-am gândit că tot mai bine e să mergem noi fizic, să vedem produsele pe raft, să, na, poate ne mai face ceva cu ochiul. Avem o listă de cumpărături, știm cam ce am vrea să luăm, dar știți cum e când te duci în magazin... mai una alta, azi mai vin idei. V-am zis, cred că mergem la Lidl, cred că ăsta era, adică așa vorbisem cu Adi mai devreme, dar să vedem când ne urcăm în mașină, că noi de obicei ne mai schimbăm planul fix așa cum ne urcăm în mașină. Vedeți că acum m-am îmbrăcat la hanorac, la pantaloni lungi, că în sfârșit e aerul respirabil, deci cred că v-am înnebunit cu treaba asta cu vremea, dar pe bune, chiar îmi era dor de vreme rece. Să știu că pot să mă îmbrac mai grosuț, că nu mă sufoc de cald. Dar în fine, hai să mergem. Going off to different places, different planets. Got your aura past me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty handed. You like the fast life. You like to drive, get down dirty, act like the bad guy. Cred că asta e cea mai scârboasă chestie ever. Ne-am întors de la cumpărături. Nu vă fac haul pentru că am filmat un haul separat, dar voiam să vă arăt dezastrul care a rămas în urma haulului. Trebuie să mă pun repede să strâng toate cumpărăturile și apoi vreau să mă pun să fac niște noodles. Am cumpărat noodles, am cumpărat, mă rog, mai multe legume și vreau să încerc să văd ce îmi iese. Așa că mă pun repede să strâng, cum ziceam, tot ce am cumpărat și apoi ne punem la gătit. Trebuie să merg să mă și schimb pentru că mi-e foarte cald în hanoracul ăsta. Afară mi-a fost bine că e răcoare, dar în casă încă este cald. Acum mă pun să curăț ciupercile, vreau să pun și ciuperci dintre acelea proaspete de care am luat, să le tai.
Nici nu știu ce să mai pun. Ceapă, poate și niște mazăre. Am și niște piept de pui și cred că o să iasă bine. O să pun și niște sos de soia, niște sweet chili dintre acela și cred eu că o să iasă bine. Sper, cel puțin. Țineți-mi pumnii. Citeam acum instrucțiunile pentru acești noodles și eu credeam că trebuie să fie fierți. Dar se pare că nu, pur și simplu adaugi carnea și legumele, le călești și apoi adaugi și noodles-ii. Deci, sau mă rog, o să-i faci la cuptură cu microunde, dar eu nu o să-i fac la cuptură cu microunde, evident. Ok, deci îi punem direct în tigaie. Ei oricum sunt moi, adică nu sunt dintre aceia tari, sunt gata fierți, presupun, sau prefierți. Dar dacă ei așa spun, așa facem. Ok, am pus carnea aici la călit în foarte, foarte puțin ulei. Urmează să adaug la scurt timp și ciupercile ca să facă. Iar aici am edamamele, care nu știu de ce au făcut o spumă pe deasupra. Cred că după ce se fierb o să le scot într-o strecurătoare și o să le clătesc un pic. Chiar dacă am pus sare în apă, dar nu știu, spuma aia nu prea îmi place cum arată, așa că da, o să le pun la clătit. Până una alta, m-am pus să spăl mărarul și să-l mărunțesc, ca apoi să-l pun într-o punguță. Și să-l am pentru dă-ți când voi găti, pentru că așa mi se pare că e cel mai ok. Îl menții și proaspăt la congelator, nu e dintre acela uscat și îți faci treaba bine cu el. Am adăugat ciupercile, le-am lăsat un pic, apoi am adăugat ceapa și ardei. De la ciuperci a rămas zeama aceea și am adăugat și niște sos de soia, așa că nu cred că o să mai adaug sare, poate doar puțin piper. Și vreau să pun și o linguriță și de pastă din aceasta de chili, pentru că nouă ne place să mâncăm picant. Apoi adaug noodle și o să adaug și puțin sos de sweet chili. Miam, miam. Mi s-a stropit tot aragazul de la carnea asta. Trebuie să-l și spăl după aceea. Așa arată ceea ce mi-a ieșit, încă n-am gustat, sper să fie bun la gust. Iar aici am edamamele, poftă bună! Au ieșit super, super, super bun noodle și mei. O să mai fac rețeta asta cu siguranță, pentru că mi-a plăcut mult de tot. Cam atât pe seara asta, vă las, ne auzim mâine dacă e, pentru că în seara asta vreau să mă pun să mă uit pe YouTube. Poate reușesc să și editez un pic la clipurile pe care le-am filmate și de asta zic că ne auzim mâine. Hello, vă zic eu și raza mea de soare. Stai să închid geamul ca să nu se audă foarte mult zgomot de fundal. Eu sunt în pauză de prânz și vreau să trag acum o fugă până la TK Maxx, pentru că mâine suntem invitați la niște prieteni de-ai noștri care s-au mutat la casă nouă. Bine, ei stau în casa aceea deja, cred că dinaintea noastră, dinainte să ne fi mutat noi, dar noi nu am fost niciodată la ei. Și atunci vrem să le ducem și noi o atenție, o ceva, nu știu exact ce. Bine, noi oricum în general nu ne place să mergem cu mâna goală, chiar dacă mergem pentru prima dată la cineva, chiar dacă mergem pentru a 15-a oară, na, nu știu, dacă mergem la cineva la care mergem în mod de repetat în general, măcar un suc, nu știu, nu ne place nouă să mergem cu mâna goală și da, de asta mă duc acum să văd dacă găsesc ceva. Habar, sincer, nici nu am idee ce aș putea să iau, o să mă uit mai mult la secțiunea de casă pe acolo, pe la TK Maxx, să văd ce găsesc. Sper să găsesc ceva. Dacă nu, o să o las pe diseară când o să ies cu Adi, că oricum diseară o să ieșim să mâncăm, cel mai probabil, cum e tradiția noastră în fiecare vineri seară. Și dacă tot ajung la TK Maxx, aș vrea să mă uit și dacă au băgat articole de toamnă-iarnă, pentru că aș vrea să-i cumpăr lui Adi o geacă mai de toamnă-târzie, iarnă-timpurie. Pentru că el are vreo două, dar na, nu sunt tocmai în regulă și aș vrea să văd dacă găsesc ceva și pentru el. În altă ordine de idei, ieri nu am vloguit pentru că, sincer, nu s-a întâmplat nimic. Nu am
făcut absolut nimic în afară de muncă. Seara am stat și am lenevit. Am avut așa, nu știu, nu că am avut o stare nașpa, dar am fost pur și simplu pe low energy. Și da, de asta am zis că n-aveam nimic să vă arăt, așa că am zis că mai bine nu deschid camera. Aș vrea sincer să ajung și la Primark, dar acum sigur nu am timp. Nici de seară nu cred că o să reușim, mâine nici atât că o să fim în vizită. Poate duminică să trag eu o fugă la Primark-ul ăsta de lângă mine, dar sincer nu prea-mi place mie Primark-ul ăla, că nu are foarte multe lucruri și zona e destul de dubioasă, cu oameni dubioși în general. De asta nu prea aș merge singură, că am fost odată acolo singură. Oh. Hai că nu mai vorbesc, că... Uitați-vă ce preț bun au paleta asta de la Anastasia, 15 lire, o tot văd de mult timp și mă bătea gândul să iau, dar mi-am promis că nu mai iau palete, dar 15 lire pentru o paletă Anastasia, super bine zic eu. Lumânarea asta de la DW Home cu aroma birthday cake, am avut acum 2 ani în varianta mai mare, era cam ca asta, cred. Și mi-a plăcut atât, atât de mult, pentru că în momentul în care o aprinzi în casă, miroase efectiv toată casa a cozonaci. Și bineînțeles că o să-mi iau și eu una, îmi pare rău că nu e în varianta mai mare, dar dacă o vedeți pe undeva pe asta, trebuie neapărat să o luați dacă vreți ca la voi în casă să miroasă a cozonac. Mereu am avut o slăbiciune pentru chestiile atât de sclipișoase. Doar că eu nu folosesc lumânări de astea așa mici, așa că n-are rost. Dar e frumoasă, frumoasă tare chestia asta. Uite, să avem aici și un leu. Glob pământesc. Nu știu ce să iau, chiar nu știu. Am găsit o lumânare parfumată, dar în rest mă gândeam să iau vază. Dar ce vază? Deci chestiile astea sunt interesante, cu meduze. Oh, dar ce greu. Ce greu este. Am venit până la Sainsbury. Să duc și sacul ăsta cu haine. Uite, fix acolo la containerele cele verzi. Am venit la Sainsbury pentru că trebuie să iau pungă de cadou. La TK Maxx n-aveau decât pungi foarte mici și nu mă ajută. Așa că da, arunc hainele aici și apoi o sper să fie loc, parcă în pline. Și apoi intru în Sainsbury și acasă vă arăt ce și cum am luat. Ei, m-am întors acasă și voiam să vă arăt repejor ce am luat. Vă ziceam că caut pentru Adi o geacă mai de toamnă, poate și iarnă, o iarnă mai călduță, dar în principiu, hai să zicem toamnă, primăvară, și am găsit-o pe aceasta. El are ceva foarte asemănător, o geacă pe care o are de ceva ani și pe care a purtat-o foarte mult, a fost foarte rezistentă, dar, na, după atâția ani vă dați seama că nu mai arată chiar ca nouă. Și atunci am găsit-o pe aceasta, care v-am zis arată, a zice 90% cu cea pe care o are și care lui îi place foarte mult. Da, știți cum sunt bărbaților, le plac oricum lucrurile, adică nu sunt așa ca femeile să aibă 100 de modele și mereu ultimele tendințe neapărat. Și așa că am găsit-o pe asta, este de la, cum se numește, Just Hype. Nu știu ce brand e ăsta, și a fost 35 de lire. E foarte, foarte, foarte mișto la atingere, are și glugă, fermoarul se închide până sus, buzunarele au și ele fermoar, chiar super, super ok. Mă uitasem și pentru mine de palton, găsisem un palton drăguț, adică eram așa între dacă să-l cumpăr sau nu, până când l-am pus pe mine și am văzut că el îmi venea peste tot, doar că la mâneci îmi era scurt. Și atunci nu l-am luat, plus că avea culoarea aceea khaki, eu am tot avut geci khaki de-a lungul timpului și nu pot să zic neapărat că eram atât de încântată de culoare, dar când am văzut și că mânecile sunt scurte, nu l-am luat. Avea preț bun, era 35 de lire, era materialul destul de grosuț, adică mergea și pentru iarnă, dar nu, n-am putut să-l iau. Apoi, tot pentru noi, am luat această lumânare parfumată pe care v-am arătat-o și în TK Maxx, pe care o ador. Doamne, cum miroase!
Miroase exact a prăjitură, a cozonac copt. V-am zis, când o aprins, parfumează toată casa. Noi am mai avut această lumânare într-o variantă mai mare, avea două fitile și era ceva mai mare, dar nu am găsit varianta aceea, din păcate. Așa că am luat-o doar pe aceasta, a fost 7 lire și dacă, v-am zis și în magazin, cred că dacă o vedeți pe undeva, dacă puteți să puneți mâna pe ea, vă rog să o luați pentru că o să mulțumiți mai târziu. Am mai luat o pungă de chipsuri cu aromă de trufe, am mai luat chipsurile astea și săptămâna trecută și sunt foarte, nu, de fapt acum vreo 2 săptămâni și sunt excelente, au aroma aia de trufe foarte, foarte aproape de adevăr, ca să zic așa. Punga asta este 2 lire și da, îmi plac, ce să zic. A trebuit să-mi mut un pic cadrul, deși și așa mi se pare că lumina e dubioasă, pentru că a ieșit soarele din nori și se reflectă fix în parchet și apoi pe fața mea și na. Bun, ce voiam să vă mai arăt, tot pentru un produs care rămâne în casă, care nu e pentru muzafiri, este vorba despre acest parfum al Rihannei, Rebel Fleur, un parfum în jurul căruia am văzut foarte mult hype, așa, toată lumea laudă, eu nu-l mirosisem, habar n-aveam de el, dar l-am văzut la TK Maxx și l-am luat. Am dat 12 lire pe el, nu știu dacă e un preț bun, habar n-am care e prețul lui în mod normal. Cam așa arată sticla, foarte drăguță, și în momentul în care l-am pulverizat prima dată pe mână, mi se pare că mirosea foarte, foarte puternic a paciulii. Dar un paciulii ceva mai pământiu, așa, cu toate că înainte să-l cumpăr, eu citisem notele și am văzut că în deschidere are fructe de astea de pădure, sau, mă rog, red berries, piersică, nici nu mai știu, stați așa să caut să văd ce note are. Deci în note de top are piersică, prună și red berries, care arată ca niște coacăze, note de mijloc are cocos, tuberoză, hibiscus și violetă, iar notele de bază are vanilie, paciuli, mosc și ambră. Dar mi se pare că din prima se simte paciulii ăla, mi se pare că e foarte overpowering, așa. Însă după jumătate de oră, așa, de stat pe piele, se transformă într-un parfum foarte, foarte plăcut și mai puțin agresiv, să zic așa, pentru că paciulul ăsta mi se pare că în deschidere îl face un pic agresiv. Dar o să-l mai testez și o să văd care e treaba. Momentan sunt așa, nu-mi dau seama dacă îmi place foarte tare, dar o să-l mai testez și o să vă dau feedback-ul meu într-un viitor haul parfumat. Bun, acum stai să trag lângă mine lucrușoarele pe care le-am luat pentru musafiri și avem și pe cineva foarte curios aici care miroase cadourile, care miroase cadourile, că el trebuie să miroase tot ce-i nou în casa asta. Trebuie să miroase tot ce-i nou în casa asta. Bun, în primul rând am luat o pungă de cadou pe aceasta. Vă spuneam că nu, la TK Maxx nu am găsit pungi mai mari de cadou, iar la Sainsbury unde am fost aveau pungi fie atât de mari, fie mici ca la TK Maxx, deci nu aveau ceva de o dimensiune mai medie, așa că am luat una mai mare, sper să nu fie prea mare pentru cadourile astea, că nu sunt foarte mari nici ele, dar o să vedem. Bun, în primul rând am luat o lumânare parfumată care are formă de dovleac și care este și cu aromă de dovleac. Cam așa arată ea în interior. Miroase exact a... Știți acele cereale, dar nu mai știu cum le spune. Sunt pătrate și au aromă de scorțișoară. Cinnamon... În fine, sunt niște cereale foarte, foarte populare. Cam așa miroase și această lumânare, așa mi se pare. Că miroase scorțișoară cu ceva lapte. La asta mă duce pe mine cu gândul, deși aroma se numește Pumpkin Harvest. Apropo, trebuie să-mi fac și unghiile că e necesar. Apoi le-am luat o cafea dintre aceasta italiană. Nu prea mă pricep la cafea, acolo aveau 100 de sortimente de cafea, am luat și eu ce mi s-a părut și mie că e mai ok. Am luat și așa o cutie cu praline de la Mirabel. Știu că am mai luat și noi de-astea mai de mult și erau foarte, foarte bune, așa arată înăuntru. Și am mai luat și o vază care mi s-a părut mie că arată foarte interesant pentru că are o formă mai atipică, așa. Și zice că este făcută handmade. Deci, da, cam ăsta e cadoul. Hai să le și pun în pungă să văd dacă... Nu e punga cumva prea mare. Deși nu cred. Cred că o să fie ok. Ia să vedem. Da, e ok. Putea să fie și un pic mai mică, dar au încăput perfect. Mai este spațiu pe lângă un pic, dar stați așa să vă arăt. Cam așa vin ele. Putea să fie și un pic mai mică, dar e ok și așa. Caution, I know I should have known.
mă dau seama că mă asortez și cu draperia. Am ajuns acasă și voiam să vă zic de restaurantul ăsta la care am fost, că e super, super drăguț. E micuț, dar mâncarea este genială și atmosfera de acolo parcă te transport așa în timp, undeva în America anilor 70-80, pentru că au muzică de-asta veche, rock and roll, și felul în care este amenajat te duce cu gândul la perioada aia și e foarte mișto, chiar ne place. Nu e nici foarte departe de noi, iar oamenii de acolo, cred că este o afacere de familie, așa ne-a dat nouă impresia, dar sunt foarte de treabă și chiar mergi cu drag. Cam atât voiam să vă zic, o să închei și eu vlogul aici, vă mulțumesc pentru vizionare și ne revedem cât de curând cu un nou video. Pa, pa!